tradiționala călătorie simbolică a trenului regal va străbate în acest an județul Brașov. Astfel, de Ziua Națională a României, trenul va porni de la Sinaia, se va opri în Bușteni, Predeal, pe urmă la Brașov, va ajunge și în Făgăraș, Avric și apoi la Sibiu. În tren vor călători principesa Margareta, custode al coroanei României, principele Radu. De asemenea, acest lucru este posibil deoarece în acest an se aniversează 150 de ani de când regele Carol a poposit în România, moment care a inspirat o renumită casă de producție de filme documentare din Viena, care împreună cu o casă de producție de filme din București vor realiza împreună documentarul intitulat Trenul Regal. Așa cum vă spuneam, trenul regal i-a inspirat pe regizorii celor două case de producție să realizeze un film documentar. Avem plăcerea să ne fie oaspete în studio regizorul acestui film, pe care îl invit să ia loc pentru a purta o conversație legată de realizarea acestui film. Mulțumesc! Așadar, cum vă spuneam, regizorul peliculei Trenul Regal este domnul Johannes Holzhausen și vreau să-i adresez acum câteva întrebări. Mai întâi vreau să vă spun că televiziunea Nova Făgăraș este foarte mândră că are în studio oameni care sunt profesioniști în domeniu. Și prima mea întrebare ar fi, de ce ați ales Făgărașul și de ce rămâneți atât timp în Făgăraș? First, we wanted to say that Nova TV is very proud to have such professional people in their studio and she would like to ask you why you've picked Făgăraș. And why are you spending such a long period in Făgăraș? May I also thank that we are allowed to be here. It's a pleasure and I'm proud that we are allowed to film you too. So this is a kind of cooperation. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat să fiți filmați și să facem acest lucru împreună. Practic, ruta a fost stabilită de familia regală și Johannes Holzhausen a scos o hartă, s-a uitat pe hartă, a văzut stațiile de oprire ale trenului și s-a hotărât că în Făgăraș vrea să se oprească un pic mai mult. Ați făcut cunoștință cu acest oraș. Ce vă inspiră aici? Ce v-a atras atenția? Yeah, I thought the city is interesting because it's an old city and it has also a special A aflat de faptul că este un oraș vechi cu istorie, a aflat câteva lucruri și despre combinatul chimic și atunci a fost de interesat să exploreze mai mult cu privire la aceste două lucruri, istoria Făgărașului și, și industria chimică. So, because you asked of inspiring me, it's mostly people. Și în Făgăraș, în zilele acestea, ce i-a plăcut, i-au plăcut întâlnirile cu oamenii și faptul că oamenii l-au inspirat. Și dumneavoastră l-ați inspirat în prima întâlnire în care, pe care ați avut-o, pentru că împreună ați construit acest concept. Și de asta suntem aici acum. Cât de greu e să faceți un film? It's the most wonderful job you can have in the world.
It's a wonderful because ar putea să spună că este una din cele mai frumoase meserii din lume. Într-adevăr, nu câștigi prea mult când faci documentar, dar nu material, cel puțin, dar dacă realizezi film documentar, atunci ai oportunitatea să călătorești foarte mult, ajungi în Europa, în Asia și ai oportunitatea de a întâlni oameni. So it's not hard. I'll enjoy it. But I have to go on. It's deci like deci nu e foarte greu, e o meserie frumoasă. It's hard is maybe, but it's also and I would like now to compare. It leaves a da, este un proces lung, în ideea în care de la poate dura 3-4 ani. De la ideea inițială a documentarului până la realizarea finală a copiei filmului. Pentru filmul acesta a fost nevoie de un an pentru finanțare. Cine vă finanțează? Yeah, well, financing is that I have to care and it's mostly of, you know, of public money, of taxpayer. So there it's money that is being, you know, deci, pentru el, din momentul ăsta mai are un an, jumătate de an de filmări, jumătate de an pentru montaj. Și voia să accentueze faptul că totuși asta este o durată. În timpul ăsta are răgaz să construiască filmul. Cum e pentru dumneavoastră, cum e pentru voi aici la Nova TV să construiți știri? I have, let's say, one year of realization. And comparing to your work, how hard is your work? La noi știrile se construiesc zilnic și ceea ce este, zic eu, inedit, este că întotdeauna suntem în criză de timp. Nici nu se poate pune problema că lucrăm ca pentru un documentar. Și o știre depinde cum o structurezi și ce unghi de abordare îi dai, ca să stabilești timpul necesar pentru procesare. Oricum, durează și procesarea unui jurnal. Vreau să mai spun ceva. Oricum, și știrile sunt cu oameni și despre oameni. But how much cât trebuie să... câte știri, câte ore trebuie să produceți în fiecare zi? În fiecare zi, programul televiziunii Nova are o oră și pentru acea oră de program, bine, nu că n-am putea să facem mai mult, lucrăm și 8 sau 10 ore. Yeah, and this is every year. So your life is depending on doing this for every year. So it takes a lot of energy to this, it's also pressure. Câte persoane How many lucrează? Persons are working here. Aici lucrează 6 persoane și tot ceea ce înseamnă producție audio-video trece printr-un lung stadiu, să zic așa, de procesare, începând de la informația brută care este pe teren, până ajunge să fie văzută pe ecranele oamenilor. Sau la radio, de ce nu? Cei care ascultă radio, ascultă programele noastre de știri și sunt la curent cu tot ceea ce se întâmplă în Făgăraș și în zonă. And what are the main subjects of your work? Avem o sumedenie de subiecte. Nu cred că există zi din săptămână să nu se întâmple ceva. Deși multora li se pare că Făgărașul e un oraș mic și nu se întâmplă ceva inedit, sunt zile când... Și asta ține totuși de talentul jurnalistului de a găsi unghiul de abordare. Doamne ferește, e să zic că nu există zi să nu fie un incendiu, un accident sau nu ne bucură astfel de subiecte de știri. Din nefericire se întâmplă. Și se întâmplă și lucruri frumoase. Oamenii întotdeauna au de spus și lucruri frumoase, nu numai lucruri urâte. Depinde dacă le vezi ca să le transmiți. So, you still love your profession? Da. Pot să spun că cei care lucrează în presă și o fac cu dăruire se contaminează. Poate că suntem într-o eră în care nu putem să mai alegem noi.
Și acum să concluzionăm. Ceva din culise s-ar putea spune, cam cum ar arăta acest puzzle, care înseamnă trenul regal. There are certain levels of the story about the royal train. One is, of course, the royal family. Există mai multe povești în documentarul Trenul Regal. Filmul se concentrează, bineînțeles, pe familia regală. Urmărește și trenul în sine. Este vorba de un tren cu o istorie. Documentarul, din documentar se va releva totodată și ideea de monarhie. Fac un documentar despre familia regală din România și sper ca spectatorii să înțeleagă mai mult prin acest film mai multe despre români în general și cum văd ei lucrurile. Și o ultimă întrebare. Ce rol are arta cinematografică? Yeah, maybe this is, I have answered it before. I think it's like, I give you an example of what I mean. A vrut să, vrea să dea un exemplu pentru a putea transmite ideea lui asupra artei și rolului artei cinematografice. Când era student, a văzut un film care era un portret al unui oraș, dar acest portret al unui oraș ne vorbea practic despre, despre viață și despre moarte. Întotdeauna un film ne spune mai mult decât ce arată. You think it's a film about life and death. Vă mulțumesc pentru acest interviu. Also, thank you very much for talking with me.